Suntem Ciobotă și vă prezint rubrica La ordinea zilei. Vorbim despre manifestul gay. Sunt trei manifeste care au distrus lumea modernă prin ideile promovate. În 1848, Karl Marx a publicat manifestul comunist, pledând pentru comunism și un stat comunist. După 69 de ani, în 1917, primul sistem politic comunist cunoscut lumii a fost instaurat în Uniunea Sovietică. A fost cel mai crunt sistem politic cunoscut în istorie și a dăinuit cu puțin peste 70 de ani și în cursul existenței lui a cauzat moartea 10 de milioane de oameni inocenți, cel mai atroce genocid din istorie. A promis raiul, dar a instituționalizat infernul. În 1925 și 26, Adolf Hitler a publicat Mein Kampf, militând pentru un sistem politic național-socialist fondat pe ideile lui Friedrich Nietzsche și superioritatea rasei germane. După 12 ani, în 1933, primul sistem politic național-socialist cunoscut în istorie a fost instaurat în Germania nazistă. La fel ca și Stalin, Hitler a promis al treilea Reich, un rai pe pământ, dar tot la fel ca și Stalin, a dat omenirii un alt infern. Între 1939 și 1945, nazismul german a cauzat cel mai mare conflict militar din istorie, pe parcursul căruia au murit 10 de milioane de oameni nevinovați. Scrie o publicație a Alianței Familiilor din România, material pe care vi-l prezentăm în rubrica de astăzi. Astăzi vorbim despre manifestul gay. Mai puțin cunoscut nouă și de fapt lumii întregi este faptul că în 1971 homosexualii britanici au lansat manifestul gay, revizuit în 1978. E vremea să analizăm acesta pentru că, asemenea manifestului comunist din 1848 și a lui Mein Kampf, a lui Hitler, manifestul gay a întors lumea pe dos, a produs o răsturnare a valorilor nemai cunoscută în istorie și deja a produs milioane de victime inocente. Victimizarea continuă cu ajutorul instituțiilor de stat și internaționale. Paralelele între cele trei manifeste sunt evidente și greu de ignorat. Fiecare a promis o societate nouă, o realitate istorică nouă, radical diferită de cea cu care ființele umane erau obișnuite și în care s-au născut. Una care i-a făcut pe oameni curioși, interesați, încrezători că ceea ce le-a fost promis va produce modificări sociale, politice și economice pozitive și le va îmbunătăți viața. Comuniștii au văzut în proprietatea privată rădăcina tuturor relelor și în abolirea proprietății private rețeta pentru rezolvarea tuturor problemelor cu care societatea s-a confruntat vreme de mii de ani. Ajunși la putere, comuniștii au abolit proprietatea privată, cauzând un haos economic nemai întâlnit până atunci. Naziștii au văzut rasele inferioare din aceeași perspectivă, și anume, ei spuneau că rădăcina tuturor relelor sunt de fapt rasele inferioare, iar eliminarea lor este rețeta pentru rezolvarea tuturor problemelor cu care arienii se confruntau. Homosexualii au deținut și încă dețin aceeași perspectivă, una care este evidentă din primele rânduri ale manifestului pe care îl analizăm. După cum veți vedea, pentru homosexuali, familia normală, binară, alcătuită dintr-un bărbat și o femeie și copii, familie bazată pe relații de monogamie și heterosexualitate, este rădăcina tuturor relelor cunoscute în istorie. Rețeta pentru rezolvarea acestor probleme e aceeași, eliminarea familiei, a heterosexualității și a monogamiei. Frapează de asemenea o altă paralelă între cele trei manifeste, și anume, indiferența noastră a oamenilor decenți și cu bun simț față de ideile radicale semănate cu 10 de ani înainte de instaurarea regimurilor promise. Majoritatea cetățenilor au ignorat manifestul comunist, au ignorat Mein Kampf și au ignorat manifestul gay din 1971, zâmbind și zicându-și că ceea ce au citit ori auzit sunt niște idei bizare, dar trecătoare și fără consecințe, asemenea unei dureri de cap. Niște idei care nu vor fi niciodată puse în aplicație, dar s-au înșelat. Din fericire pentru occidentali, manifestul comunist a făcut ravagii doar în estul Europei, ei fiind scutiți de cruzimea sistemului comunist. Nazismul însă i-a afectat atât pe occidentali cât și pe europenii din Est, iar revoluția sexuală, având ca vârf de lance mișcarea homosexuală, face ravagii de câteva decenii mai mult în Occident decât în Europa de Est. Ironic, comunismul ne-a protejat de revoluția sexuală, care este încă relativ recentă în Europa de Est și în România. Nu putem ignora nici perioada relativ scurtă de timp între plantearea ideilor radicale din cele trei manifeste și consecințele lor. Comunismul lui a luat 69 de ani pentru a-și atinge scopul, lui Hitler i-au luat doar 12 ani, iar revoluții homosexuale mai puțin de 30 de ani. Nici numărul vast al victimelor nu poate fi trecut cu vederea, nici exagerat. La fel ca și comunismul și nazismul, revoluția sexuală și homosexuală a făcut milioane de victime.
Cine sunt victimele revoluției sexuale? Lista este lungă și ne include și pe noi. Victimele divorțului, părinți, copii, nepoți, cei care vizualizează sau sunt dependenți de pornografie, în cifre de probabil miliarde de oameni, femeile care au făcut sau fac avort, copiii nenăscuți uciși prin avort, persoanele dependente de sex, copii născuți din mame surogat care nu-și cunosc mama sau tata, cei care comercializează, adică cumpără sau vând material genetic masculin sau feminin, mamele purtătoare și femeile care sunt folosite pentru a aduce pe lume copii prin metoda mamei surogat, copii adoptați de homosexuali sau crescuți de cupluri de același sex. Ușurința cu care factorii mediatici, politici și legislativi au îmbrățișat ideile celor trei manifeste nu poate să ne scape nici ea din vedere. Manifestul comunist, Mein Kampf și manifestul gay și-au găsit numeroși adepți și foarte vocali într-un timp relativ scurt. Intelectuali, jurnaliști, politicieni, legiuitori, judecători, avocați și chiar unii factori religioși au sprijinit și promovat aceste idei toxice, fără a se gândi la consecințele lor la fel de toxice și de destructive. Vă reamintesc, vă prezint un material publicat de Alianța Familiilor din România. Ce este de fapt manifestul gay sau homosexual din anul 1971? În 1971 a fost publicat la Londra manifestul gay de către un grup de homosexuali britanici care la vremea aceea se identificau sub numele de Frontul de Eliberare Gay. Manifestul gay a fost revizuit în 1978 și are 10 pagini. Ce uimește privind acest manifest este că, fără excepție, toate ideile și obiectivele enunțate de el au fost puse în acțiune, transformate în realitate, ori sunt pe cale de a fi transformate în realitate, în Europa Occidentală, în America de Nord și într-un număr tot mai mare, în tot mai multe țări ale lumii. Ultima victimă care a capitulat manifestului gay a fost Germania, care a legalizat căsătoriile homosexuale. Manifestul gay este similar cu manifestul comunist și Mein Kampf în mai multe privințe, și anume, el identifică un grup social specific, în cazul acesta homosexualii, care se definesc ca fiind victimizați de către societate. Cauzele nemulțumirilor homosexualilor, instituțiile sociale care îi asupresc și rețetele specifice pentru eliminarea asupririi homosexualilor, toate acestea sunt cuprinse în manifestul gay. Homosexualii se identifică în manifestul lor ca fiind mânioși, angry, la fel ca toate grupurile asuprite din trecut. Societatea heterosexuală, zic ei, îi tratează ca pe niște ființe subumane și este vremea, adaugă ei, să se organizeze și să acționeze pentru a-și dobândi libertatea. Dar care sunt instituțiile care îi asupresc pe homosexual din punctul lor de vedere? Manifestul identifică instituții sociale specifice care, în opinia lor, îi asupresc. În primul rând, nu vă vine să credeți, este familia. Asuprirea homosexualilor, spun ei, începe în familie, unde bărbatul este stăpân, între ghilimele, soția sclavă, între ghilimele, a bărbatului, iar copiii, tot între ghilimele, robi ai bărbatului. Prin natura ei, familia se împotrivește homosexualității și homosexualilor. Familia normală, fondată pe relația dintre sexele opuse, dintre bărbat și femeie, îi face pe homosexual să se simtă plin de rușine, de vinovăție și falimentari. A doua instituție care îi asuprește pe homosexuali, în opinia lor, este școala, deoarece ea promovează, ori promova în 1971, moralitatea sexualității în familie și căsătorie între un bărbat și o femeie căsătoriți, bazată pe doctrinele creștinismului. Sistemul educativ era văzut la vremea aceea ca o extensie a moralității creștine. A treia instituție care îi asuprește pe homosexuali este biserica, în opinia lor. Învățăturile creștine privind sexualitatea și familia erau văzute ca fiind demodate, arhaice și iraționale. A patra, aș face un comentariu aici, iraționali sunt ei. A patra instituție care asuprea homosexualii, mă rog, cei care susțin aceste idei aberante. A patra instituție care asuprea homosexualii era mass media. Mass media era atacată pentru că, în opinia homosexualilor, promova o imagine negativă și incorrectă privind homosexualii, pervertiți, pedofili, monștri, degenerați, și apăra familia tradițională promovând căsătoria între un bărbat și o femeie. Asta se întâmpla în 1971 în mass media, acum nu cred că mai este cazul. A cincea problemă cu care homosexualii erau confruntați era vocabularul. Vocabularul deceniilor trecute era atacat ca promovând ideologia și moralitatea antihomosexuală. Vocabularul era desemnat să denigreze homosexualii și relațiile sexuale între persoane de același sex. Apoi, locul de muncă,
le era ostil homosexualilor pentru că atmosfera era dominată de atitudinile presupus homofobe ale colegilor de muncă față de angajații homosexuali. Anumite funcții în companiile prestigioase erau rezervate doar heterosexualilor și în special bărbaților căsătoriți cu copii, pentru a da impresia că bărbații heterosexuali căsătoriți sunt mai siguri de ei înșiși, mai încrezători și mai capabili să promoveze o imagine pozitivă a companiei decât bărbații homosexuali. O altă instituție socială care era văzută ca asuprindu-i pe homosexuali era sistemul legal. Plângerile majore ale homosexualilor britanici în 1971 erau legile care interziceau relațiile sexuale între persoane de același sex sub 21 de ani ori să adopte copii. Erau preocupați și de faptul că violența împotriva homosexualilor nu era luată în serios de poliție, dar violența în cazul cuplurilor heterosexuale era luată în serios. Critici majore erau aduse și psihiatriei, pentru că la vremea aceea ea încă identifica homosexualitatea ca pe o boală psihică. Și încă recomanda terapie pentru reabilitarea înclinațiilor homosexuale, homosexualii pretinzând dimpotrivă că homosexualitatea lor este normală. Nu, eu cred că aș face un comentariu, psihiatria avea dreptate. Dar care sunt remediile și modificările sociale? Manifestul Gay din 1971 recomanda măsuri concrete pentru eliberarea homosexualilor. În primul rând cerea toleranță și egalitate și o schimbare revoluționară în întreaga societate. Schimbarea trebuia să înceapă cu familia patriarhală. Toate problemele cu care se confruntă homosexualii, afirmă în repetate rânduri manifestul Gay, au ca o cauză principală familia patriarhală. Cauza tuturor nenorocirilor lor este familia patriarhală, formată din bărbați și femeie. Homosexualii afirmă că, la fel ca toți membrii societății, ei au fost socializați împotriva voinței lor să gândească că familia este sursa fericirii și împlinirii personale. În aceste învățături erau îndoctrinați copiii de la o vârstă fragedă, ceea ce face aproape imposibil să schimbe atitudinile lor și ale părinților lor față de homosexuali și homosexualitate. Aceste învățături sunt nu doar eronate, spun ei, dar și greu de schimbat, pentru că și-au originea în Biblie și în doctrinele creștine. Sunt eronate pentru că în afara diferențelor biologice nu există nicio diferență între bărbați și femei, spun ei. Și nu ne naștem ca bărbați și femei, ci suntem socializați să devenim bărbați și femei. Așadar, întreaga societate este construită pe familia patriarhală, iar religia, cultura, literatura și arta fortifică familia patriarhală cu toate aspectele și consecințele ei toxice, spun homosexualii, autorii manifestului Gay. Cum este ușor de înțeles, abolirea asupririi homosexualilor implică reformarea radicală a familiei patriarhale. Dar reformele nu sunt suficiente. Atâta timp cât familia patriarhală există, copiii crescuți în aceste familii vor învăța și deține atitudini împotrivitoare și ostile homosexualilor. Care este deci soluția finală? Abolirea familiei ca instituție. Manifestul Gay este foarte direct, foarte clar și foarte agresiv privind acest obiectiv, și anume scrie: trebuie să țintim spre abolirea, spre distrugerea familiei, pentru ca sistemul sexist al bărbatului suprem să nu mai poată fi perpetuat. Abolirea familiei este un imperativ imediat care, în opinia autorilor manifestului, poate lua câțiva ani sau câteva decenii. Ce pași concreți trebuie făcuți pentru abolirea ei? În primul rând, se impune abolirea monogamiei obligatorii. Monogamia, spune manifestul, este o doctrină impusă tuturor membrilor societății. Homosexualii nu pot fi monogami prin natura sexualității lor și de aceea ei își trăiesc viața în afara familiei și căsătoriei tradiționale. Monogamia este o formă de asuprire a femeii de către soțul ei. În virtutea monogamiei, femeia și copiii devin proprietatea bărbatului. Monogamia îi sufocă pe homosexuali, le cauzează dependențe nevrotice și infidelitate, așa spun ei. Astfel că abolirea monogamiei implică abolirea rolurilor sexuale în care bărbații și femeii sunt și femeile sunt socializați încă din copilăria lor. Care este situația actuală? Încă din 1971, homosexualii și-au căutat aliați pentru dobândirea obiectivelor lor. Un aliat natural pe care l-au aflat, care și el la rândul lui cerea abolirea căsătoriei și a familiei, era mișcarea feministă și mișcarea de eliberare a femeilor în vogă în Europa Occidentală și America de Nord în anii 60 și 70. La final, manifestul Gay își renunță obiectivele fundamentale.
abolirea familiei, căsătoriei și monogamiei, eliminarea discriminării împotriva homosexualilor la locul de muncă, promovarea noțiunii că relațiile sexuale între persoane de același sex sunt normale, reformarea educației sexuale în școli cu scopul de a normaliza homosexualitatea, reformarea psihiatriei cu scopul de a declara homosexualitatea o variantă normală a sexualității umane și reducerea vârstei legale pentru întreținerea relațiilor sexuale între persoane de același sex. Situația actuală este ușor de observat că obiectivele manifestului gay din 1971 au fost atinse în mare parte și că este doar o chestiune de timp până când ele vor fi atinse în întregime, acolo unde factorii mediatici, politici, publicul, oamenii de bună credință și liderii religioși vor îmbrățișa și vor continua să promoveze aceste obiective fără discernământ și fără a lua în considerare consecințele. Pentru țările și societățile care se opun și vor continua să se opună acestor obiective fără rost și dăunătoare, există însă nădejde. În Occident nu există niciun aspect social, politic, educațional, literar, mediatic sau chiar de natură religioasă care să nu fi fost afectat de manifestul gay din 1971. Mass-media occidentală a adoptat fără excepție toate ideile enunțate în acest manifest și le promovează zilnic. Politicienii au făcut la fel, legiuitorii și ei. În 1989, Danemarca a devenit primul stat din lume care a legalizat parteneriatele civile homosexuale. La scurt timp după aceea s-a produs avalanșa binecunoscută nouă tuturor. Privind căsătoriile homosexuale, gheața a fost spartă în anul 2002, când un tribunal din Ontario, Canada, a decretat un drept la căsătorii homosexuale. A urmat Tribunalul Suprem din Massachusetts, care a spart gheața în Statele Unite în 2003 și apoi Spania în 2004, când căsătoriile homosexuale au fost legalizate pentru prima dată într-o țară europeană. Avalanșa continuă. Parlamentul European a adoptat și el manifestul gay. Fiecare rezoluție privind aspecte sociale ale Uniunii Europene conține paragrafe peste paragrafe care plagiază ideile manifestului gay din 1971. Curtea Europeană a Drepturilor Omului a făcut la fel. CEDO dovedește o obsesie deosebită cu drepturile homosexualilor în detrimentul drepturilor celorlalți cetățeni ai Europei, printre ele drepturile parentale, libertatea de conștiință, libertatea religioasă și libertatea cuvântului. La nivel internațional, manifestul gay a fost încorporat în rezoluțiile adoptate de Adunarea Generală a Națiunilor Unite și în programele de asistență economică și socială finanțate de ONU. La fel la nivel regional, cum ar fi Curtea Americană a Drepturilor Omului. Confuzia sexuală este și ea o realitate. Revoluția transgenderistă este în toi. Instituționalizarea revoluției sexuale continuă. Abolirea diferențelor dintre bărbați și femei și sexe este promovată de ideologia de gen, care a devenit una dintre doctrinele favorite ale secularismului. Ideologia de gen este promovată de instituțiile europene, sistemele de educație europene, mass media și tribunale. Dar care este situația în România? Și în România situația începe să se clarifice și liniile încep să fie trasate tot mai clar. Există un calc troian care promovează agenda homosexuală în România, reprezentată de un partid format din tineri care probabil nici nu s-au născut înainte de 1971, când manifestul gay a fost enunțat prima dată. Stabilirea ca dogmă a unui partid că se împotrivește protejării căsătoriei naturale în Constituția României este un act extrem care dovedește lipsă de discernământ și o imitație slugarnică și ieftină a obiectivelor manifestului gay din 1971. Sunt și alți politicieni români care încă sunt indeciși privind articolul 48 din Constituție, dar aceștia ar trebui să se familiarizeze nu doar cu conținutul manifestului, dar mai ales cu ce s-a petrecut în Europa din 1971 încoace în materie de sexualitate și familie. Căsătoria și familia sunt disprețuite, iar monogamia denigrată, doar pentru că ele îi ofensează pe homosexuali, asta în mintea lor. Acești politicieni ar trebui să învețe din lecția Angelei Merkel, cancelarul Germaniei, care și-a sacrificat convingerile religioase și personale pentru un câștig politic. Fiică de pastor luteran, Angela Merkel a fost în opoziție față de căsătoriile homosexuale, afirmând public, totdeauna când a avut ocazia, despre faptul că, de fapt, căsătoriile homosexuale îi vatămă pe copii. Periodic, Alianța Familiilor din România a difuzat materiale și studii bine documentate privind impactul
nociv al căsătoriilor homosexuale asupra copiilor. Ce rost are atunci să instituționalizezi instituții care dăunează copiilor și care sunt împotriva lui Dumnezeu? Doar o societate care și-a pierdut rațiunea poate să facă așa ceva. În 1948, societatea globală a adoptat în unanimitate Declarația Universală a Drepturilor Omului. În articolul 16, aceasta afirmă: cu începere de la împlinirea vârstei legale, bărbatul și femeia, fără nicio restricție în ce privește rasa, naționalitatea sau religia, au dreptul de a se căsători și de a întemeia o familie. Familia constituie elementul natural și fundamental al societății și are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. După doar 23 de ani față de anul 1948, și anume în 1971, un grup minuscul de homosexuali britanici a afirmat contrariul, iar de atunci bătălia pentru familie și căsătorie se desfășoară continuu și agresiv sub ochii noștri. Vrem nu vrem, suntem și noi România antrenați în această bătălie. Nădăjduim că emisiunea de astăzi v-a convins mai mult că familia nu este dușmanul nimănui, ci că, dimpotrivă, familia este sub asediu și că trebuie protejată de cei care gândesc la fel ca autorii manifestului gay din 1971. Aici se încheie acest material preluat de la Alianța Familiilor din România și aici se încheie și rubrica La ordinea zilei de astăzi. Îmi pare rău, au fost lucruri grele de discutat astăzi. Cred că este important să le discutăm. Cred că nu ne face plăcere niciunuia dintre noi, dar vedem cum se impun deja la nivel legislativ aceste orori care distrug societatea. Dumnezeu să aibă milă și să ne păzească de ceea ce urmează.